Capra cu 3 iezi. A fost odată o capră harnică și grijulie, care trăia într-o căsuță mică la marginea pădurii cu cei 3 iezi ai săi. Toți 3 erau drăgălași, dar și năzdrăvani, iar capra avea mereu grijă să-i ferească de pericole. Cel mai mic era ascultător și înțelept, dar cei mai mari erau cam neastâmpărați și se credeau deja mari și pricepuți. Într-o dimineață, capra le-a spus cu blândețe: „Eu trebuie să plec până în sat, să cumpăr de ale gurii. Închideți bine ușa și nu deschideți nimănui până nu mă întorc. Când voi veni, o să bat într-un anumit fel și o să cânt o cântare ca să știți sigur că sunt eu.” Iezișorii au promis că vor fi cuminți, iar mama lor a plecat pe poteca din pădure. După ce s-a îndepărtat, lupul cel flămând, care o urmărise de ceva vreme, s-a apropiat de casă. A bătut la ușă și cu glas gros și răgușit a încercat să-i păcălească. „Deschideți, dragii mamei, că am venit acasă cu traista plină.” Dar iedul cel mic a tresărit și a spus imediat fraților săi: „Nu e mama, vocea ei e blândă și caldă, nu așa de groasă și sperietoare.” Așa că n-au deschis. Lupul s-a înfuriat și s-a dus la fierar să-și ascută dinții, apoi la morar să se albească cu făină pe bot și glasul să îi se facă mai moale. Apoi s-a întors și a bătut din nou la ușă, imitând perfect vocea caprei. De data asta, cei 2 iezi mari, nerăbdători și pofticioși, au crezut că e mama lor și au deschis ușa, în ciuda rugăminților fratelui mai mic, care îi striga să nu o facă. Într-o clipă, lupul cel fioros a năvălit în casă. Pe cei 2 iezi mari i-a prins și i-a mâncat, iar iedul mic a reușit să se ascundă după un butoi din spate, tremurând, dar rămânând nevătămat. Când capra s-a întors acasă, a găsit ușa dărâmată și casa pustie. Iedul cel mic a ieșit și a povestit totul plângând. Mamei s-a strâns inima de durere, dar n-a plâns mult. S-a gândit că trebuie să-i dea lupului o lecție pe măsura faptei lui. A doua zi, capra a pregătit o masă bogată, cu turte, lapte și miere și a trimis vorbă prin pădure că face ospăț. Lupul, lacom și lăudăros, a venit fără grijă, crezând că e invitatul de onoare. Capra l-a poftit lângă foc și a dat un pahar cu vin fiert, dar când lupul s-a aplecat, a răsturnat peste el cazanul clocotind. Lupul a pierit, iar capra și iedul cel mic au rămas singuri, învățând o lecție pentru toată viața: că ascultarea și înțelepciunea pot salva chiar și din cea mai mare primejdie. De atunci, casa caprei a rămas mai liniștită, iar povețele ei au fost ținute minte de toți iezii din pădure.